Și ea este Andreea și astăzi o să vorbim despre băieții răi. Despre băieții răi. 8 motive despre... Mă râde. Pentru ea lucrăm. Să fim artiști aici, da? Stai că mi s-a lipit geana. Nu, cu pezura de la rimel vechi. Avem 3 motive. O să vă vrăjească cu flori. Până mereu cu semințe la voi în loc de trandafiri. Și o să vă spună: N-am. Păi de-aia cântam. fă! Să mulți asta. La fel cum o să eu pe tine. Fără să... Fă! Mă, dați. Frumoasa mea. Hai cu musca. Gata. Hai mă. Eu Eu nu mă joc. nimeni nu mă înțelegeți, sunt prea deșteaptă pentru voi. Oprește. Fetele mereu vor băieți răi. Pentru că băieții răi sunt ăia, frate, care te fac să nebunești, să nu mai poți, să cazi în picioare și mamă ce băiat rău ăsta, îl vreau. Astăzi vă vom dezvălui adevărul adevărat. Nimeni nu l-a mai spus până acum. Nimeni nu l-a mai spus până acum. Avem vreo 20 motive. 7. Bun. Deci adevărul adevărat va fi spus în seara asta aici de către mine și Andreea. De ce faci așa, mai primul motiv. Nu sunt nerușinați. Deci ei nu sunt nerușinați. Combine asta? Adică nu sunt nerușinați. De fapt sunt foarte rușinați. Și să vă explicăm de fapt ce sunt băieții răi. Fetelor le place să aibă lângă ele băieți răi pentru că se simt protejate. Deci cum sunt băieții răi care au gen prieteni, știi, și se bagă pentru ei de la bătaie dacă vine nu știu ce, că bă, haide, aduce gașca și chestii așa și așa te bagă și pentru fată, știi? Și asta este un lucru bun, pentru că nu te mai meclă. Gen, nu te mai bate nimeni, adică ești mai rosan. Bun. Ai un entuziasm, gen când vezi un băiat rău, zici, mamă, ăsta are gagici, ăsta e cu sute, mii, milioane. Deci vorbește cu milioanele, uită, gen, mamă, gen... Maria, tu ești? Pierde. Ioana? Gen cu milioane de fete. Hai la următor, la punctul 4. Și tu, punctul 4. Și tu trebuie să fii gen fata aia care face bun, știi, din băiat rău, gen nu neapărat bun, că e bine să fie gen ăla ei, știi, gen îl schimbă gen ciudate moduri. În ciudat, da. Și are gen ciudatele aia mod, știi, să te facă așa să te placă, gen sare, gen se plimbă cu tine de mână, gen merge cu tine, îți ia flori, gen wow, gen Margareta. îți lea gen așa, gen, adică e o provocare. Îți vorbește câteodată frumos, gen wow. E o provocare, frate, e o provocare. Asta a fost tot. Ce provocare să-l faci să te iubească. Sper că m-ați înțeles.